Salutare toată lumea! Astăzi ne jucăm cu fratele meu și cu prietenul meu. Prietenul meu e Darius, best friend-ul meu. Pentru mine. Și aici e fratele meu fix lângă mine. Zici tu un salut? La fan? E cam supărat că am ales jocul lui nepreferat, cred că. Nu-i bai. Acum, cu ce începem? Băieți. Să-ți dau și ție PS Plus. Uitați-mi să fac aia. Deci, cu ce să începem? Să facem un 1v1, să... Salutare băieți, astăzi și Rareș! să ne jucăm. Vai ferească, mă Dumnezeu. Eu fac un videoclip aici. Bine, presupun că facem cu toții, dar trebuie să începem în același timp. Oh, nu, ce să zic. Nu pot să fac, nu mă lasă să fac dacă vorbesc cu cineva pe telefon. Pe mine mă lasă și pe Rareș. Ha-ha. Nu mai dau numele. Easy. Că vreau să dai numele. Să știi că caracterul ăla și-a primit un rework foarte fain și fain. Ok, nu trebuie să dai mine, la bine. Dă un pumn în acest trash can. Dă una. Dă una, te provoc. Da, dă. Ai intrat în trapă. No. Bro, și asta nu mă Te bate. Eu nu pot să bat. Vrei să încerci? Poți, dar e greu. Rău de tot. Lasă-mă în pace. Trebuie să-ți dau un black flash. Acum că totuși avem workshop-ul, cred că am putea să ne jucăm cu workshop de alea, cu caractere de workshop, să vă dau workshop la toți. Acum că avem workshop. Să văd care e. E fix aproape de ultimul. Gata. Penultimul. Da, ai putea să zici, ok, na. Numai să aleg o mapă faină. Deci ce mapă vreți? Undertale, JJK Bosses, adică Bosch, sau ultima mapă este Zenin Map. Alege Darius. Eu vreau Zenin. Zenin Map. Ce mapă? Să vedem mapă, bro. Inoina. Ce ia? Rareș, încă n-am zis și vrei să începem deja? Lasă-mă că pe caracterul meu îl cheamă cumva cu mine. Dar nu îl cheamă pe acel. Și se termină cu A. Cu G și cu A? Da. Dacă vrei poți să vezi. Mamă, zici că suntem nobi. Așa ne batem. Dă-l stop! Bă! God damn. Am câștigat prima rândă. Nu ai câștigat nici măcar la startul. Vrei să ai că fac eu repede ceva? Să vedem. Ce faci ăsta? Oh, ce urât arăt. Unde era Ales? Unde era Ales? Și eu vreau să mă joc cu un Aioia moveset foarte interesant. Bro, unde era Ales? Aici, pe mapa asta. Alo, Andrei? Da, care a pus Andrei. Cred că mai bine ție nu-ți dădeam awakening, deci nu l-ai ultimul. Cred că overpower. Rareș, stop. Oh! Andrei, teleportează. Stai că vin eu la tine. O da, pa. Nimic. Bă, cu ce se joacă Rareș? Un caracter care începe cu C și se termină cu A. Orare, vino aici. Uite. Începe cu K și se termină cu A. Iui, absolut cinema. Time to die. Oh. Bă, te-am prins! One shot! Ai murit.
Oh my god! Du-te de aici! Numai unul singur poate să existe. Oh my god, dar mă blochez! Nu, dar de ce mă lăguiești? Oh my god, ce... Oh my god! Păi și eu mă lăguiesc. Pe mapa asta. Oh, vrei în mijlocul mapii? Andrei, deci cum îl cheamă pe caracterul meu? John Zenin. Începe cu K și se termină cu A. Capa? Eu aici vrea să se bată Rareș. Și cealaltă. Ok, te-am nimerit. Andrei, deci spune. Am făcut, dar Ok, zi. cum se numește. Deci începe cu K și după aia A, ultimul, și după aia în mijloc vine încă un C. Nu știu. Gândește-te. Bro, nu m-ați vine zis K, numele. După aia vine C și după aia vine A. Caca? Da. Rareș, nu-i frumos. Oh, god damn it. Am 1 HP și era să mă omoare. Doamne feri. Ești coct. De ce? Eu vorbeam cu Darius. Și ăsta e Darius. Nu, dar e... Ce față urâtă are. Nu să mă să-mi dau ultimata. Nu poți. Da, să mă să-mi dau ultimata, că nu de asta am uitat să nu mă lași. Dacă vreau să-mi văd ce-i faci. Du-te. Mie mi-e frică ce-ți faci ultimata. Cred că... Jay, you gotta move. Era să mă taie. Dar să cât HP ai? Dar nu s-are și Băi, am dat doar... Oh, nu. Battle. Dă-te cu mine! Ce-i faci la Rareș? E frumoasă. Bă, îl arunci odată că și eu vreau să-i dau una. Bună! Ce le mai asta? Blu, ce urât e. E limba GG soială, cum să zic. Ești a meu, du-te. Hai. Ce spune? Oh my god, te prinde Darius iarăși. The serial vă dați timp pe mine. Da, ai cel mai overpower moves dintre noi. Da. Ba da! Da, fix, tu ne dai one shot. Bine, uite că îi dau. Uite, hop. Fugi după el că... Oh. Pa! Bun. Nu te cred că așa mi s-ai dat. Da? Oh, finisher? Nu-i finisher. Oh, nu. Te-am băgat în Rareș. Bă, la ce urât arăți. Holy fuck, am dat dodge. Bă. Da, e fa. Am dat miss. Vino cu mine, hai. Good boy. Bine, ce good boy. Auci. Vezi că... nici nu te-am nimerit. Nu. Eu era să mor. Da, eu să doi de aici că mor. Nu am murit. Blue, unde te zboară? De unde mă duci, Darius? Până unde pot. Oh, god Acum facem un... Uite, Rareș, te duc la o plimbare. Acum facem un Tokyo Drift. Acum, uite, facem... Blue. Acum facem... Ok. Darius, vă duceți cam departe, nu credeți? Opa!
Trebuie să aleg ceva. M-am blocat, m-am băgat în copacul meu. Cine, Doamne, împușcă cu alea? Fastest. The fastest man alive. Yes. Oh, da. Oh, dar deci nu mai dați timp. Ce să nu dau, mă? Timp. Păi Andrei era acolo, nici măcar nu pot să beg. Ăsta e M1, by the way. Bă, Andrei strica map! Nu sunt. Ah. Unde sunt? Nu, de poți și să zbor. Ce acum? Stă așa de rapid. Black hole. Stai, ce face black hole? Nu, da, îți lasă-mă să testez ce face black hole, că sunt foarte curios. Până atunci eu am dat un load. Yeah! Oh, am uitat că tu ai emote-ul ăla. Ce-i măutare? Ăla. Andrei, mergi la plimbare. Blue. Eu nu mai cred. Lasă-mă jos. Nu. Ok. Andrei, tu te-am Mamă, l-am... Am o catană. Mai și un cuțit. Stop it. Light beam. Ce asta? Lăsați-mă clar. Mamă, ce departe, da. Știi? Time. Fly? Dar ce e asta? Black hole. Brute force. Nu, și m-am băgat în tine. Nu, foarte fain brute force. Unde ești? Mie Abistep. Nici nu cred că te aude. Încearcă. Încearcă. Nu mă încearcă. Eu sunt cel mai rapid. Blitz, baraj, uite la asta. M-am dus pe cealaltă parte, mă, promit. Am emote-ul tău, nu știu ce. Și am emote-ul tău, numai că nu l-am aici pe listă, că nu-l vreau. L-am ocupat cu pen. E foarte rar, că nu cred că mai poți să mă iei. Deloc, chiar. Andrei, ce emote am băgat cu Naoya? Păi trebuie să-mi dau awakening. Nu mă Stai vezi. că-mi pun și eu altul. Stai că-mi pun și eu altul. Awakening. Acum sunt cel mai rapid om. Sunt așa de rapid, nici nu pot să vezi cât de tare mă mișc. Unde te-am dus? Ești rapid. Păi nu văd cât de rapid te miști tu. Nu stai că nici măcar nu o să mai pot să stai. Ești cooked. Goodbye. Și era ceva ce mă umbi. Au murit. L-am omorât. Da! Mor! Ce-i asta? Nu te cred că îl folosești iarăși pe ghetto. Te bagi că sunt cel mai rapid. Uite ce pot să fac și tu nu. Dar te pot să spune scărsuri? Nu, dar eu pot. Cum? Brut. Final Judgment. Ce-i asta? Hai mă, e... Ce? Jacob's Ladder. Uite, meu. time stop.
Am freaking time stop. Fly. Încă a rămas chestia asta de la Kenjaku. Eu fug de aici. Oh my god, ce rapid mă duc. Andrei, știi că ai ieșit din bula asta, nu? Ai ieșit, ai Da, fiindcă sunt cel mai rapid. Am reintrat. Pentru că am power moveset-ul, ce să zic. Nu, Andrei, hai odată să ne batem. Unde ești? Bă, nu mai pot să mai ies. Uite că am ieșit. Nu, ai putut. Hai, Andrei, odată să ne batem. Da, unde ești? Însă aici. Stai puțin să dau bring. Ce faci? Acum, într-un sfârșit pot să zbor. Oh, hai mă, frate, dar bine că nu mă ridică de până în sus și mă învârte. Oh my god. Cu ce se joacă Rareș? Trebuie să le elimin. Pikachu! Îmi cer scuze. Orbital Strike. Animație. L-am omorât pe Pikachu. What the fuck? Pot să dau? Oh my god! Te-am nimerit? Și măcar nu m-ai nimerit. Andrei și Pikachu poate să dea. Patetic. You're patetic. Nu sunt patetic. De ce ești Kane? Mori. Mă, tu cumva ai no cooldown, mă. Nu. Nu am no cooldown. Nu, mă dai prea pe moveset-ul tău, n-ai schimbă-ți. Nu, trebuie să încercați să mă bateți. Ok. Dar te rog frumos, lasă să mă bași, te bag pe tine și cu tacă Pikachu-ul tău. Ce faceți? Nici măcar nu mi-am dat caracterul, ești volum. A, știi de ce am făcut-o? Numai ca să se ducă puțin Daddy de aici, să pot să rămân pe Pikachu. Salut! Pikachu nu-i drăguț. Mă! Iarăși nu te nimeresc! Nu văd cât de rapid ești. Stai puțin. Oh, ce s-a întâmplat? Andrei nu mai are cu tine, că mă spawnez la tine. Mo, bine, scuze. Ajutor! Ok, deci... Cine e ăsta? Sunt prea rapid să mă ataci. Bine, n-ai după mine, că eu sunt invizibil. Uite că te-am ajuns. Îți fucking la tine, te-am ajuns. Bro, nu ține să dăm un Andrei, nu poți să-mi dai damage dacă sunt invizibil. Nu-i bai. Andrei e după mine, Andrei e după mine. Stai aici. Unde? Stai aici. Nu te văd. Wow! Hai, Nu! Andrei, hai după mine. Ce? O să mori. Black Flash! O, se pare că nici eu n-am murit. Andrei, după mine. Andrei, du-te înapoi! Acum vin. Deci, Așa, du-te tot în față, ai tot în față. ok. Promis că nu te atac. Și zbor de aici. Ok, tu ți-ai cerut-o. Bă, nu pot să-mi iau damage, atâta zic. Nu te putem bate. Ce se întâmplă dacă dau cu asta? Ce-ți fac? Andrei, du-te Bă, le cumva, Marc.
Vrei să vezi? Nu am făcut. Dar nici Asta e Mark, nici mă. măcar nu pot să dau damage omul Nu, nu, meu. îmi schimb caracterul, mă. Ok. Mergi. Ce caracter? Bă, așa de mulți Wally West îs. Avem 1600 de Wally West. Ca the fastest man alive. Și eu vreau ceva rapid, un caracter foarte rapid. Universal Asta Speed. este dacă pun un caracter foarte rapid, o să beleș, că mi-l pun și eu. Mi-l pun și eu unul prea overpower. Uite ce rapid îs. Ok. În drept te pot să zic că eu cu muftitul ăsta cripit pot ajunge. Ok. Nu știu de ce încă merge. Nu-mi place moveset-ul ăsta. Andrei realizează că trebuie să se schimbe. Că nu-i fain. Are 3 puteri și una cărcămere la infinit. Uite, Andrei, hai să te ajut eu. A-Train. Am A-Train. Mă, ce? I can't stop. Unde n-ai biraj de se aude aia? Vrei să vezi? Stai puțin. Oh my Ba da. god. Stai locului, Rare, stai locului. Da, I'm te rog. A-Train, baby. I can't stop. Să dau Mai one shot? omoră. Da. Nu știam. O să... Te-am omorât și pe tine, Areș. Ok, îmi schimb caracterul. Un alt caracter rapid. Yeah. Dar cum să nu? Să nu scot. Rareș, ce? Așa se numește. Oh my god. Spun că folosesc un caracter care să nu fie rapid. Are 3 puteri și nu e aproape deloc rapid. Ok, știu eu ce să folosesc. Mamă, ce De fapt, e prea brutal, cred că. Și o să dai, cred că ceva ce e și mai brutal, deci... Sunt Homelander acum. Da, mă, nu aici, omule, drane, ce cât bag una încolo. Promit că nu e ceva foarte overpower. Nu, nici la mine musetul creepy nu e overpower. Serios? Nu, glumesc. Să folosesc Blazer Eyes. Blue, ce puțin HP am. Nu, dar nu folosesc un caracter overpower. Mamă, ce rapid însă. Ce pot să fac? Laser Eyes. Ce pula mea? Hai, da, nu, băniță. Mamă, ce voce urâtă ai. A? Execution, nu pot! Blood. Asta nu mai întâlnit. Nu încerca să mă bați, că eu pot să te omor. Mă, nu-i Sunt Homelander, mă. Stai că nu se vede. Bă, așa de rapid îs. Aici nu pot să te prind. Na, lil bro. Oh. Darius, nu. Nu mă prinde. Ba, Sunteți cooked. Nu te prind? Andrei,
pune paiul că îl prind pe Rareș. Da. Îl prins Să pe te Rareș. teleportezi la mine. Stai puțin. Deci uite cum Rareș, da? L-am lăsat să fugă, da? Da? Noi de la mine în click. Da. Power of Pepsi. Bine, tu ai o putere. Da, bine, mă, tu ai un caracter overpower care și e foarte rapid. Godzilla? Am găsit Godzilla? Is that Godzilla? De ce nu pot să-l iau? Nu, vreau pe Godzilla. Dau reset character. Am nevoie de Godzilla. Scuze. Am uitat că era pe all. Scuze. E bun. Da, e bun. Sunt Godzilla! Oh, dar nu cred în cap. Trebuie să mă duc la... Unde e Rareș? Ăsta care te-a bătut pe tine a fost rare. Godzilla! Acum sunt Godzilla Godzilla. l-a bătut unul l-a bătut pe Godzilla. Îmi bătut pe Rareș. Stai că vreau să-l bat pe Godzilla. Unde e Godzilla? Mai e Godzilla. Da, mă, mai sunt Godzilla, uite. Oh! Acum îl bat pe Darius. Foarte tare, promit. Tare Rareș, tare, până te rupe în picioare. Bă, ce mă lezează peretele. Mereu mă enerva pereții. Nu mă omor. Mereu mă enerva pereții. Vreau să mă duc pe unul drept. Atomic Breath. Măcar ți-ai damage. Unde sunteți? Îmi iau de meci numai dacă vine bine, dar n-ai dat. Ce e asta? Ok. God damn Nu it! pot să-l dau ultima dată. Ok, dați-o. Stai că nu mai pot, nu mai am nicio putere. Nu-i bai că ți-l spargă. Bă, prea târziu. Cine a intrat cineva în domeniul meu? Nu, dar ți l-am spart. A intrat Darius. Da, mă, Mi-am primit one shot. lasă-mi mie. Nu are. Stau Nu. mă de aici. L-am mi- bătut pe Andrei. Nu tu. Uite un alt Godzilla. Ba, Darius. Și mi-a luat one shot. Nu. Stai puțin că acum mă formez în Godzilla. Oh my god. Rareș încă nu, că numai acum mă transform. De ce sunt roz? Eu cred că Godzilla e albastru. Andrei știe ce Ce mic e domeniul lui Rareș. Vezi ce mic e domeniul lui Rareș. Why Atomic Breath? Ce se activează aici? primească damage. Ok, Ba, da. Ne-am bătut pe Darius. Atomic Breach. Primul copil în lume pe care l-a bătut pe Darius. Blood chiar crede că mă bate.
De ce nu ți gândești? Fiindcă sunt în animație. Mulțumesc de compliment, totuși. Da. Ce mi-ai zis? Dexter. Da, nu mai pot să-i dau așa, dar... Tu zice. Nu mai vreau să mai mă joc cu Godzilla, că nu pare bun. Big Sahur Triple Tang. Ce? Yes, sir. Goja variant 2. Gojo, se joacă cu Gojo. Oh my god. Goja varianta 2. Conquest. AS se cheamă. A, uite, Miwa. 0.01% din... Nu-i fain deloc caracterul. Lăsați-mă că vreau să... Lăsați-mă un pic că vreau să caracterul. Unul de nu pazuce. Vreau să văd ceva. Fine. Lasă-mă. Dar stop. Lasă-mă, Andrei. Ah. Oh, cred că locul ăsta e cooked. De ce? I-am dat delete la tot. Andrei, nu. Dau spawn camp. Andrei. Unde e Andrei? Ai, nu, Andrei. Ce mă, ți-a dat one shot? Da, nu. God Vrei să nu damn. mai mă joc timp dacă nu faci? Nici nu știam că pot să dau one shot. Da. Te rog. Da, asta e Miwa 0.01% din puterea ei, auzi. Low core. Bă, mă controlează cineva cumva. Nu. Dar eu. Low cortisol. Dar de ce mă controlează? Nu mă mai controlează. Ah, să dansez. La la la. Eu sunt prea low cortisol pentru tine. Să văd cât de grade ești. Și cumva au murit Rareș. Și nu că am ieșit. Nu te las. Bă, de ce fug? Știi ce o să fac? Hai, Stai puțin, Rareș, tu deja închei videoclipul? Da. Ai zis că nu să mai facem așa ceva? Sau ce, cred că ceva de ce ai zis. eu te grei. Takaba, OP Boss. Să vedem. Just Dance. Am spus că videoclipul se termină. Pentru mine încă nu. Asta e numai Takaba. Am picat pe jos. Au, fața mea. Ce se întâmplă? Blood! Oh nu, ce frică mie! Vezi că mor. Nu cred că ar trebui să mor. Uite un buton. Nu, nu la... Să știi că ăla-i spawn animation-ul. Ăla-i spawn animation. Da, ăla îi. Asta e Just Dance. Ce face Lizzy? Au. Ia, ce... Andrei mai zis de spawn. Stai să ne Nu, dăm te-a la făcut amândoi să de spawn. dansezi. Nu!
Fanta, ce face Fanta? OMG, Fanta. Nu, în fine, Andrei, trebuie să închid, pa. Pa! Și atâta a fost. Sper că v-a plăcut. Goodbye!